Bine ați venit YouTube, eu sunt Andrei și acesta este primul meu video pe care o să-l fac și o să-mi iasă. Totul este bine, este aranjat, sunt un YouTuber nou și este seară, este foarte, foarte seară și știu că după primul episod din această serie Woodhouse, eu am zis Woodhome, dar am greșit și după mi-am dat seama, Woodhouse, am pustit o greșeală pentru că chiar am greșit, n-aveam microfonul aprins și chiar nu înțelegea nimic, dar este prima mea greșeală și sper să nu se mai repete așa ceva. Na. Eu credeam că dinainte era microfonul stins și după l-am aprins, dar de fapt era aprins și după l-am stins. Este mare harababură, deci nu contează. Nu știu unde am greșit sau când, dar totuși am făcut o grămadă de videoclipuri când a apărut acea greșeală. Deci, mamă, cât timp a durat până să fac acest video, dar am reușit să-l fac. Ne-am optimizat și eu PC-ul. V-aș face un video cu toate calitățile mele video și cu programul cu care filmez, dar nu pot acum. Și aceasta este prima mea serie cu Minecraft, pentru că eu sunt un YouTuber care va juca foarte mult Minecraft. Imediat. Ok, mi-a sunat telefonul și habar n-am cine e. Cine tot mă sună, o să sting telefonul, să nu mă mai sune. Nu vreau să fiu deranjat fix în episod. Poate că am greșit textele și n-am pus pauză, dar na. Habar n-am cine era, zice, bună, nu știu cine, ce faci? Cu cine vorbesc? Habar n-am cine era. Nici măcar n-am avut curaj să spun greșeală, dar nu știu ce să zic. Ok, acum o să începem videoul. Da, toți. Bine, nu n-a pus nimeni așa, dar cred că cine s-o fi uitat la episodul trecut, mamă, bă, prostule, mai du-te colo, nu o să mă mai uit în viața mea la tine și nu știu ce alte spătuieli. La adresa mea normal, bine că nimeni n-a comentat și nimeni n-a jurat la adresa mea, dar probabil că în gând, băi, spârcâitule, rahatule, mi-am marș mă de aici. Eu poate n-am canal de YouTube, dar eu măcar nu faceam greșeala asta, da. Este o greșeală pe care am făcut și eu nu. Acum trebuie să recunoaștem, nu mai am și o voie să fac greșeli. S-ar putea să simt niște lăguit pentru că instalez un joc în acest Enderman. E un cave acolo și este un Enderman acolo. Ok, în ce constă, cred că v-ați prins și din nume în ce constă acest Woodhouse. Păi, simplu, frate, simplu, casă în copac. Ce poate să fie atât de greu la casă în copac? În engleză. Ok, o să ne întoarcem aici, habar n-am cum. Și mamă, credeam că am căzut și îmi băgam picioarele în el de joc dacă cădeam. Și un mic sfat pentru cei care vor să nu cadă de pe de-astea, că sunt foarte aproape să cadă. Păi, foarte simplu, ține shift și nu veți cădea de pe nimic, de pe orice. Uitați, mă bag și nu merge. Trebuie să ține totuși mereu shift și asta e destul de greu. Ok, bun. O să luăm ceva lemn pentru că să ne trebuiască pentru început, dar după o să ne descurcăm foarte bine și da. Bun, mi-a picat acela. Nu mi-a picat, am scăpat. Dar dacă îmi pica, jur că o luam razna. Da, și vreau să-mi spuneți când descarc un joc, să-mi spuneți dacă vreți să fac și altceva în afară de FIFA,
14-15 nu am momentan, adică sper că o să am și eu cândva 15, doar 14 am momentan și îmi doresc să fac serie cu el și fac și serie cu Minecraft. Fac și ok, noroc cu shift-ul. V-am și spus, fac serie cu Minecraft și îmi place foarte mult și o să mai fac serie cu Assassin's Creed, poate CSGO, dacă o să meargă, căci acum îl instalez și durează, frate, să se descarce. Momentan îl descarc, nu pot să-l instalez. Durează, frate, deci durează la jocurile astea. Bine, să vezi la Assassin's Creed. Și mai am un joc, Las Vegas Noire, să acela are cam o grămadă de lag. Totuși, da. Și ăla ar fi interesant de jucat, dar nu merge să filmez cu programul meu, din păcate. Eu sunt începător, ok? Nu știu șmecherii sau chestii de-astea. Am mai avut canal de YouTube, însă de acolo ce credeți? N-am avut niciun abonat, am avut 0 vizionări, 0 tot. Am fost un rahat cu ochi și gură și se juca Minecraft și nimeni nu se uita la el pentru că era un fraier și mai juca și FIFA, însă FIFA-ul era foarte lăguit și tot acămul în legătură cu asta. Bine, da, momentan nu contează. Bun, ok, spun aici. Haideți să începem construcția. Întâi o să ne trească niște scări către pământ, pentru că da, putem să mergem așa. Ok, bun, așa, ok, bun. Și de aici se cam complică treaba, pentru că va trebui să coborâm. Ok, bun, ok, deci foarte simplu, frumos, pac, țac. E tip, ciuciu. Așa, exact, și unul așa. Bun. Acum putem să ne urcăm un copac foarte simplu, uite așa. Imediat. Putem să ne uităm. Bun, dacă spargem asta, totul va fi foarte bine. Și uitați, ne-am urcat înapoi foarte ușor. Acum hai să ne facem crafting table și după să ne ducem să vânăm. Episodul acesta va fi cam scurt, recunosc asta. Bun. Acum să ne ducem să vânăm. Va fi în două părți. Pentru că, na, așa face unul șmecher, în două părți. Primul video în două părți. Bun. Să nu vă supărați pe ei în caz că nu se iasă bine, v-am spus, sunt nou. Ok, partea întâi va fi începutul normal, începutul unei nouă ere. Era porcilor. Nu, glumeam. Serios, glumeam. Cum era porcilor. Ok, i-am făcut hunger bar-ul. Nu, nu o să luăm. Nici nu mă gândesc să iau așa ceva. Carne despre carnea putrezită de găină. De fiecare dată când iau, până spart pe ăsta, fiecare dată când iau e otrăvit și îmi tră foame și abia acum am reușit și noi să ne umblem hunger bar-ul. Acum o să începem cu celelalte iteme care o să ne trebuiască. Însă marea întrebare este cum o să minăm. Că o să ne trebuiască să ne ducem jos. Se numește casa în copac. Deci habar n-am. Însă momentan numai cam asta ne-ar trebui. Că acum ceva din genul cred că ar merge. Facem așa un spațiu. Aici va veni cam o ușă, bun.
Și asta luăm. Ca să fim și noi protejați. Pune așa. Gigi. Că așa poate să intre oricine. Ok, bun. Deci nu mai avem. Bun, pe aici. Bun, deci dacă se spawnează mobi, o să fim și noi cât de cât protejați. Abar n-am de cât timp filmez, dar aceasta a fost partea întâi cu chestia asta. Bun, asta n-a ieșit la calcul. Din păcate n-a ieșit, dar ce să facem? Acum hai să ne facem o ușă, pentru că și ușa e importantă. Și intră la fix. Ce mai facem? O ușă. Bun, șmecherie. Ok, bun. Cam aceasta a fost și prima parte, o să vină și a doua parte. Poate nu chiar în fiecare, în aceea zi, când o să apară acest video, dar va veni și a doua parte, vă promit. O să fac și chestii off camera, nu o să minez, pentru că minatul trebuie să fac cu voi, pentru că voi sunteți prietenașii mei de pe YouTube, singurii mei prietenași de pe YouTube, și am nevoie de susținere și de la altcineva, de la cine? Facebook am și am 100 de prieteni, mare brânză topită, căci mare parte sunt necunoscuți. Bun, o să explorăm și în acea zonă unde am văzut noi Enderman. Dacă nu puteți să vă uitați la începutul videoclipurile, au apărut când se încărcau ceancurile. Nu mai știu. Da, tot direcția nume. Nu mai știu, frate, ok? Deci, nu pot să ții minte totul. Dar cine își mai amintește să-mi spună și mie cam în ce zonă era? Acolo sau partea aia? În partea aia cam n-are cu... Bun, prima parte o să încheiem vânând și oh my god, moarte subită. Nu, ok, da. Hai tu, porcușorule, care ești porcușor. Mamă, deci ne-am descurcat cu porcii. Să vedem de unde găsim noi să facem pat. Și dacă reușim să facem și pat, ok, frate, va fi destul. Ok, bun. Da, cam aceasta a fost și prima parte a episodului 1 din Woodhouse. Eu am fost iAndrei sau iAndrei Gaming. Încă o dată, cum vreți voi să spuneți, lăsați în comentarii iAndrei sau iAndrei Gaming. Pe mine nu mă deranjează niciuna, dar la revedere!